Vă mai dau link-ul de la piesă. Parna. Ce preferi, maidanez sau ruși? Comandă. Nu știu. De ce? Nu știu. Maidanez, dar fără ruși. Maidanez, dar fără ruși. Mă mai descurc cu maidanez. Ok, bun. 3 meciuri la rând câștigate, băieți. Ce imun, frate? Aulu! Gucci! Bă, mă miram eu, bă. Mi-a tras-o la curiuleț. Facem și pe asta, frate. Ia. Să vedem. Ok. Hai să lăsăm tricoul aici. 0 lose. 0 lose. Dar nu se putea ca să fac eu prostie. Nu știu. De ce? Nu știu. Revenim cu următorul meci. Blană pe trap, un gluga pe stradă, nu blană pe cap. Pun mintea la treabă, pun bani la ce rap. Am frazi în brigada, am foc în aluat.